În acest video vă arăt cum să faceți backup la conversațiile WhatsApp. Știți, când vă schimbați telefonul sau îl pierdeți și vreți să recuperați toate conversațiile WhatsApp, cum procedați? Pentru a activa backup-ul chaturilor pe WhatsApp, trebuie mai întâi să-l configurați. Hai să vedem cum facem asta. Deci, deschidem WhatsApp și apăsăm pe cele 3 puncte din dreapta sus. Apoi, mergem la setări. În setări, mergem direct la secțiunea chaturi. Sub chaturi, derulăm în jos până găsim opțiunea backup chat. Când intrăm la backup chat, vedeți că am activat contul meu Google. Dacă nu aveți contul Google adăugat, trebuie să-l adăugați aici. Dacă aveți deja un cont Google, îl puteți selecta de aici. Sau dacă vreți să adăugați un cont nou, apăsați pe adaugă cont. Mi-am configurat contul Google pentru ca orice chat să fie mai securizat. E neplăcut să pierzi conversații când schimbi sau pierzi telefonul. Un lucru important e să verifici și frecvența backup-ului. Cum vrei să se facă backup-ul? Săptămânal, lunar, doar manual sau niciodată? Recomand să-l setezi zilnic, fiindcă ai conversații în fiecare zi. Poți alege frecvența dorită. Bine, apoi vezi dacă vrei să incluzi toate fișierele media sau video. Dacă vrei video în backup, activează opțiunea pentru toate datele. Asta e tot ce trebuie făcut. Apoi, următorul lucru pe care îl vezi, scrie backup pe rețeaua mobilă. Adică, dacă folosești doar rețeaua mobilă, ar trebui să facă backup. Un aspect important e că, folosind rețeaua mobilă, trebuie să iei în calcul și costurile pachetului de date pe care îl ai. Dacă ai Wi-Fi, poți dezactiva această opțiune. Asta e tot ce e acolo. Aici, WhatsApp face backup local pe telefon, dar nu e foarte sigur, pentru că dacă telefonul se strică sau îl pierzi toate conversațiile. Dar dacă backup-urile sunt salvate în contul Google, e mult mai sigur. După ce configurezi asta, WhatsApp va face zilnic backup automat în contul tău Google. Poți gestiona spațiul de stocare disponibil în contul Google. Când atingeți aici, vă trimite direct la Google, unde puteți gestiona spațiul în cazul în care v-ați epuizat spațiul gratuit oferit de Google. Când vă înscrieți cu un cont Google, primiți 15 GB de spațiu gratuit. Puteți verifica istoricul contului meu și veți observa diverse utilizări ale contului meu Google. Dacă ați epuizat cei 15 GB, puteți cumpăra spațiu suplimentar de la Google la un preț accesibil. Să revenim aici. Așa se configurează copia de rezervă. Când apăs pe iconița backup acum, ce va începe? Să-mi salveze WhatsApp-ul. Dacă îmi schimb telefonul, nu voi pierde nicio copie de rezervă. Mă conectez cu noul telefon folosind vechiul cont Google și toate conversațiile vor fi acolo când instalez WhatsApp. Așa vă setați contul WhatsApp să facă backup pe contul Google. Încercați să vă setați și voi. Dacă aveți întrebări sau nu înțelegeți ceva, lăsați un comentariu. Nu uitați să distribuiți acest video și să vă abonați la canal.